26 de psalmi pe care se asculți în fiecare seară, ca o rugăciune de seară. Nu este nicio problemă dacă îi asculți în așternutul tău, în patul tău. Rugăciunea poate fi făcută în mai multe locuri. Inima să fie la Dumnezeu. Cum vă simțiți la ora de culcare? Calm și relaxat? Sau anxios și nervos? Uneori nu reușim să dormim pentru că ducem în pat problemele și dificultățile cu care ne-am confruntat. Biblia are texte și versete în cartea Psalmi care conțin cuvinte de pace, de liniște și de încredere în Dumnezeu, care ne ajută să dormim liniștiți, simțindu-ne protejați. Luați-vă câteva minute în fiecare seară pentru a vă ruga împreună cu mine, înainte de culcare, și pentru a vă umple mintea cu cuvântul lui Dumnezeu. Întăriți-vă încrederea, în grija și protecția lui Dumnezeu înainte de a merge la culcare. Odihniți-vă în brațele lui iubitoare și bucurați-vă de prezența lui Dumnezeu în somn. Psalmul 116. Lăudați-L pe Domnul toate neamurile, lăudați-L pe El toate popoarele, căci s-a întărit mila Lui peste noi și adevărul Domnului rămâne în veac. Explicație. Întoarce-te, suflete, la odihna ta, căci Domnul ți-a făcut bine. Psalmul 117. Lăudați-L pe Domnul că este bun, că în veac este mila Lui. Să zică dar casa lui Israel că este bun, că în veac este mila Lui. Să zică dar casa lui Aron că este bun, că în veac este mila Lui. Să zică dar toți cei ce se tem de Domnul că este bun, că în veac este mila Lui. În necaz am chemat pe Domnul și m-a auzit și m-a scos într-o desfătare. Domnul este ajutorul meu, nu mă voi teme de ce-mi va face mie omul. Domnul este ajutorul meu și eu voi privi cu bucurie pe vrăjmașii mei. Mai bine este a te încrede în Domnul decât a te încrede în om. Mai bine este a nădăjdui în Domnul decât a nădăjdui în căpetenii. Toate neamurile m-au înconjurat și în numele Domnului i-am înfrânt pe ei. Înconjurând m-au înconjurat și în numele Domnului i-am înfrânt pe ei. Înconjurat m-au ca albinele, fagurele, dar s-au stins ca focul de spini și în numele Domnului i-am înfrânt pe ei. Împingându-mă m-au împins să cad, dar Domnul m-a sprijinit. Tăria mea și lauda mea este Domnul și mi-a fost mie spre izbăvire. Glas de bucurie și de izbăvire în corturile drepților. Dreapta Domnului a făcut putere. Dreapta Domnului m-a înălțat. Dreapta Domnului a făcut putere. Nu voi muri, ci voi fi viu și voi povesti lucrurile Domnului. Certând m-a certat Domnul, dar morții nu m-a dat. Deschideți-mi mie porțile dreptății, intrând în ele voi lăuda pe Domnul. Aceasta este poarta Domnului. Drepții vor intra prin trânsa. Te voi lăuda că m-ai auzit și ai fost mie spre izbăvire. Iubiții mei frați, Domnul este milostiv și drept și Dumnezeul nostru este plin de îndurare. Domnul păzește pe cei fără de răutate. Eram nenorocit de tot, dar El m-a mântuit. Piatra pe care n-au băgat-o în seamă ziditorii, aceasta s-a făcut în capul unghiului. De la Domnul s-a făcut aceasta și minunată este într-o ochii noștri. Aceasta este ziua pe care a făcut-o Domnul să ne bucurăm și să ne veselim întru ea. O Doamne mântuiește! O Doamne sporește! Binecuvântat este Cel ce vine într-un numele Domnului. Binecuvântat-o v-am pe voi din casa Domnului. Dumnezeu este Domnul și s-au arătat nouă, tocmit sărbătoare cu ramuri umbroase până la coarnele altarului. Dumnezeul meu ești Tu și Te voi lăuda.
Dumnezeul meu ești tu și te voi înălța. Te voi lăuda că m-ai auzit și ai fost mie spre mântuire. Lăudați pe Domnul că este bun, că în veac este mila lui. La Domnul este scăparea, binecuvântarea ta să fie peste poporul tău. Psalmul 3. Doamne, cât s-au înmulțit cei ce mă necăjesc! Mulți se scoală asupra mea, mulți zic sufletului meu, nu este mântuire lui întru Dumnezeul lui. Iar Tu, Doamne, sprijinitorul meu ești, slava mea și cel ce înalți capul meu. Cu glasul meu către Domnul am strigat și m-a auzit din muntele cel sfânt al lui. Eu m-am culcat și am adormit, sculat-o m-am că Domnul mă va sprijini. Nu mă voi teme de mii de popoare care împrejur mă împresoară. Scoală, Doamne, mântuiește-mă, Dumnezeul meu, că Tu ai bătut pe toți cei ce mă vrăjmășesc în deșert. Dinții păcătoșilor ai zdrobit. A Domnului este mântuirea și peste poporul Tău binecuvântarea Ta. Da, Doamne, Te voi înălța, Dumnezeul meu, împăratul meu, și voi binecuvânta numele Tău în veci. În fiecare zi Te voi binecuvânta și voi lăuda numele Tău. Mare este Domnul și foarte vrednic de laudă și mărimea Lui este nepătrunsă. Fiecare neam de om să laude lucrările Tale și să vestească isprăvile Tale cele mari. Voi spune strălucirea Ta, slăvita măreției Tale și voi cânta minunile Tale. Oamenii vor vorbi de puterea Ta cea înfricoșată și eu voi povesti mărimea Ta. Să se trâmbițeze aducerea aminte de nemărginita Ta bunătate și să se laude dreptatea Ta. Psalmul 56. Miluiește-mă, Dumnezeule! Miluiește-mă că spre Tine a nădăjduit sufletul meu și în umbra aripilor Tale voi nădăjdui până ce va trece fără de legea. Striga voi către Dumnezeul cel prea înalt, Dumnezeul care mi-a făcut bine, trimis-a din cer și m-a mântuit, dat-a spre ocară pe cei ce mă necăjesc pe mine, trimis-a Dumnezeu mila sa și adevărul său și a izbăvit sufletul meu din mijlocul puilor de lei. Adormit am tulburat. Fiii oamenilor, dinții lor sunt arme și săgeți și limba lor sabie ascuțită. Înalță-te peste ceruri, Dumnezeule, și peste tot pământul slava Ta. Curse au gătit sub picioarele mele și au împilat sufletul meu. Săpat au înaintea mea groapă și au căzut în ea. Gata este inima mea, Dumnezeule, gata este înaintea mea. Cânta voi și voi lăuda slava. Deșteaptă-te, slava mea, deșteaptă-te, psaltire și alăută, deșteptamă voi dimineața. Lăudate voi între popoare, Doamne, cânta voi ție între neamuri, că s-a mărit până la cer mila Ta și până la nori adevărul Tău. Înalță-te peste ceruri, Dumnezeule, și peste tot pământul slava Ta. Ori de câte ori te temi, să te încrezi în Dumnezeu. Eu mă voi lăuda cu Dumnezeu, cu cuvântul Lui, mă încred în Dumnezeu și nu mă tem de nimic. Și iarăși, Psalmul 145. Laudă, suflete al meu, pe Domnul! Lăuda voi pe Domnul în viața mea! Cânta voi, Dumnezeului meu, cât voi trăi! Nu vă încredeți în cei puternici, în fiii oamenilor, în care nu este izbăvire. Ieși-va duhul lor și se vor întoarce în pământ. În ziua aceea vor pieri toate gândurile lor. Fericit cel ce are ajutor pe Dumnezeul lui, Iacob, nădejdea lui în Domnul Dumnezeul lui. Cel ce a făcut cerul și pământul, marea și toate cele din ele, cel ce păzește adevărul în veac. Cel ce face judecată celor năpăstuiți, cel ce dă hrană celor frămânzi, Domnul dezleagă pe cei ferecați în obezi. Domnul îndreaptă pe cei grăboviți, Domnul înțelepțește orbii, Domnul iubește pe cei drepți. Domnul păzește pe cei străini, pe orfani și pe văduvă va sprijini și calea păcătoșilor
o va pierde. Împărățiva Domnul în veac, Dumnezeul tău Sioane, neam și neam. Psalmul 4. Când te-am chemat, m-ai auzit, Dumnezeul dreptății mele. Într-un necaz m-ai desfătat. Milostivește-te spre mine și ascultă rugăciunea mea. Fiii oamenilor, până când grei la inimă? Pentru ce iubiți deșertăciunea și căutați minciuna? Să știți că minunat a făcut Domnul pe cel cuvios al său. Domnul mă va auzi când voi striga către dânsul. Mâniați-vă, dar nu greșiți, de cele ce ziceți în inimile voastre, într-o așternuturile voastre vă căiți. Jertfiți jertfa dreptății și nădăjduiți în Domnul. Mulți zic, cine ne va arăta nouă cele bune? Dar însemnatul s-a peste noi lumina feței tale, Doamne. Dată-i veselie în inima mea, mai mare decât veselia pentru rodul lor de grâu, de vin și de unt de lemn, ce s-a mulțit. Cu pace așa mă voi culca și voi adormi, că Tu, Doamne, îndeosebi, într-o nădejde mai așezat. Psalmul 91. Bine este a lăuda pe Domnul și a cânta numele Tău preanalte, a vesti dimineața mila Ta și adevărul Tău în toată noaptea, în psaltire cu 10 strune, cu cântece din alăută, că mai veseli, Doamne, întru făpturile Tale și întru lucrul mâinilor Tale mă voi bucura. Cât s-au mărit lucrurile Tale, Doamne, adânci cu totul sunt gândurile Tale. Bărbatul nepriceput nu va cunoaște și cel neînțelegător nu va înțelege aceasta. Când răsar păcătoșii ca iarba și se ivesc toți cei ce fac fără de legea, ca să piară în veacul veacului, iar Tu prea înalt ești în veac, Doamne. Că iată, vrăjmașii Tăi, Doamne, vor pieri și se vor risipi toți cei ce lucrează fără de legea. Și se va înălța puterea mea ca a inorogului și bătrânețile mele unse din belșug. Și a privit ochiul meu către vrăjmașii mei și pe cei vicleni ce se ridică împotriva mea, îi va auzi urechea mea. Dreptul ca finicul va înflori și ca cedrul cel din Liban se va mulți. Răsădiți fiind în casa Domnului, în curțile Domnului Dumnezeului nostru, vor înflori. Încă într-o bătrânețe unse se vor înmulți și binevețuind vor fi, ca să vestească. Drept este Domnul Dumnezeul nostru și nu este nedreptate întrânsul. Psalmul 34. Judecă, Doamne, pe cei ce-mi fac mie strâmbătate. Luptă împotriva celor ce se luptă cu mine. Apucă arma și pavăza și scoală-te într-o ajutorul meu. Scoate sabia și închide calea celor ce mă prigonesc. Spune sufletului meu, mântuirea Ta sunt eu. Să fie rușinați și înfruntați cei ce caută sufletul meu, să se întoarcă înapoi și să se rușineze cei ce gândesc rău de mine. Să fie ca praful în fața vântului și îngerul Domnului să-i necăjească. Să fie calea lor întuneric și alunecare. Și îngerul Domnului să-i prigonească. Că în zadar au ascuns de mine groapa lațului lor, în deșert au ocărât sufletul meu. Să vină asupra lor lanțul pe care nu-l cunosc și cursa pe care au ascuns-o să-i prindă pe ei și chiar în lanțul lor să cadă. Iar sufletul meu să se bucure de Domnul, să se veselească de mântuirea Lui. Toate oasele mele vor zice, Doamne, cine este asemenea Ție? Cel ce izbăvește pe sărac din mâna celor mai tare decât el, și pe sărac și pe sărman de cei ce-l răpesc pe el. S-au sculat martori nedrepți și de cele ce nu știam m-au întrebat. Răsplătit au mie rele pentru bune și au vlăguit sufletul meu, iar eu, când mă supărau ei, m-am îmbrăcat cu sac și am smerit cu post sufletul meu și rugăciunea mea în sânul meu se va întoarce. Ca și cu un vecin, ca și cum frate al nostru, așa de bine m-am purtat, ca și cum aș fi jelit și m-aș fi întristat, așa m-am smerit. Dar împotriva mea s-au veselit și s-au adunat. Aduse-mi-am aminte împotriva mea cu bătăi și n-am știut, risipiți au fost și nu s-au căit. M-au ispitit, cu batjocură m-au batjocorit, au scrâșnit împotriva mea cu dinții lor. Doamne, când vei vedea? Întoarce sufletul meu de la legea lor ce are.
de la ei viața mea. Lăudate voi, Doamne, în adunare mare, într-un popor numeros te voi lăuda. Să nu se bucură de mine cel ce mă dușmănește pe nedrept, cel ce mă urăsc în zadar și fac semn cu ochii. Că mie de pace îmi grăiau și asupra mea vicleșuguri gândeau. Lărgitul și-au împotriva mea gura lor, zis au bine, bine, văzut au ochii noștri. Văzut ai, Doamne, să nu taci. Doamne, nu te depărta de la mine. Scoală-te, Doamne, și ia aminte spre judecata mea. Dumnezeul meu ești și Domnul meu spre pricina mea. Judecă-mă după dreptatea ta, Doamne, Dumnezeul meu, să nu se bucure de mine, să nu zică într-o inimile lor bine, bine sufletului nostru, nici să zică l-am înghițit pe el. Să fie rușinați și înfruntați deodată cei ce se bucură de necazurile mele, să se îmbrace cu rușine și ocară cei ce se laudă împotriva mea, să se bucure și să se veselească cei ce voiesc dreptatea mea și să spună pururea, mărit să fie Domnul cel ce voiește pacea robului său. Și limba mea va grăi dreptatea ta în toată ziua, lauda ta. Psalmul 16. Auzi, Doamne, dreptatea mea. Ia aminte cererea mea. Ascultă rugăciunea mea. Din buze fără de viclenie. De la fața ta judecata mea să iasă. Ochii mei să vadă cele drepte. Cercetata inima mea, noaptea ai cercetat-o. Cu foc m-ai lămurit. Dar nu s-a aflat într-o mine nedreptatea, ca să nu grească gura mea lucruri omenești. Pentru cuvintele buzelor tale, eu am păzit căi aspre. Îndreaptă picioarele mele în cărările tale, ca să nu șovăie pașii mei. Eu am strigat că m-ai auzit, Dumnezeule. Pleacă urechea ta către mine și auzi cuvintele mele. Minunate familiile tale, cel ce mântuiești pe cei ce nădăjduiesc în tine, de cei ce stau împotriva dreptei tale. Păzește-mă, Doamne, ca pe lumina ochilor, cu acoperământul aripilor tale acoperă-mă, de fața necredincioșilor care mă necăjesc pe mine. Vrăjmașii mei sufletul meu l-au cuprins, cu grăsime inima lor și-au încuiat, gura lor a grăit mândrie. Izgonindu-mă acum, m-au înconjurat, ochii lor și-au ațintit ca să mă plece la pământ. Apucatul m-au ca un leu gata de pradă, ca un pui de leu ce locuiește în ascunzișuri. Scoală-te, Doamne, întâmpină-i pe ei, împiedică-i, izbăvește sufletul meu de cel necredincios cu sabia ta. Doamne, desparte-mă de oamenii acestei lumi ce și-au partea în viață, căci s-au umplut pântecele lor de bunătățile tale, săturatul s-au fiii lor și-au lăsat rămășițele pruncilor. Iar eu, într-o dreptate, mă voi arăta feței tale. Sătura mă voi când se va arăta slava ta. Psalmul 23. Al Domnului este pământul și plinirea lui, lumea și toți cei ce locuiesc întrânsa. Acesta pe mări l-a întemeiat pe el și pe râuri l-a așezat pe el. Cine se va sui în numele Domnului, în muntele Domnului și cine va sta în locul cel sfânt al lui? Cel nevinovat cu mâinile și curat cu inima, care n-a luat în deșert sufletul său și nu s-a jurat cu vicleșug aproape lui său. Acesta va lua binecuvântare de la Domnul și milostenie de la Dumnezeu Mântuitorul său. Acesta este neamul celor ce-l caută pe Domnul, al celor ce caută fața Dumnezeului lui Iacob. Ridicați căpetenii porțile voastre și vă ridicați porțile cele veșnice și va intra împăratul slavei. Cine este acesta, împăratul slavei? Domnul cel tare și puternic, Domnul cel tare în război. Ridicați căpetenii porțile voastre și vă ridicați porțile cele veșnice și va intra împăratul slavei. Cine este acesta, împăratul slavei? Domnul puterilor, acesta este împăratul slavei. Psalmul 62. Dumnezeule, Dumnezeul meu, pe tine te caut dis de dimineață. Însetată de tine sufletul meu, suspinată după tine trupul meu, în pământ pustiu și neumblat și fără de apă, așa în locul cel sfânt m-am arătat ție, ca să văd puterea ta și slava ta.
că mai bună este mila ta decât viața. Buzele mele te vor lăuda. Așa te voi binecuvânta în viața mea și în numele tău voi ridica mâinile mele. Ca de seu și de grăsime să se sature sufletul meu și cu buzele de bucurie te va lăuda gura mea. De mi-am adus aminte de tine în așternutul meu, în dimineți am cugetat la tine, că ai fost ajutorul meu și într-o acoperământul aripilor tale mă voi bucura. Lipitu-s-a sufletul meu de tine și pe mine m-a sprijinit dreapta ta, iar ei în deșert au căutat sufletul meu. Intra vor în cele mai de jos ale pământului. Dase vor în mâinile sabiei, părți vulpilor vor fi, iar împăratul se va veseli de Dumnezeu, lăudase va tot cel ce jură întru el, că s-a astupat gura celor ce grăiesc nedreptăți. Psalmul 42. Judecă-mă, Dumnezeule, și apără dreptatea mea de neamul necuvios, de omul nedrept și viclean și izbăvește-mă, că Tu ești Dumnezeul meu, întărirea mea. Pentru ce m-ai lepădat? Pentru ce umblu mâhnit când mă necăjește vrăjmașul meu? Trimite lumina ta și adevărul tău. Acestea m-au povățuit și m-au condus la muntele cel sfânt al tău și la locașurile tale. Și voi intra la jertfelnicul lui Dumnezeu, la Dumnezeul cel ce veselește tinerețile mele. Lăudate voi în alăută, Dumnezeule, Dumnezeul meu. Pentru ce ești mâhnit, sufletele meu, și pentru ce mă tulburi? Nădăjduiește în Dumnezeu, că-L voi lăuda pe El. Mântuirea feței mele este Dumnezeul meu. Psalmul 121. Veselit m-am de cei ce mi-au zis mie, în casa Domnului vom merge. Stăteau picioarele mele în curțile tale, Ierusalime, Ierusalimul cel ce este zidit ca o cetate, ale cărei porți sunt strâns unite. Că acolo s-au suit semințiile Domnului după legea lui Israel, ca să laude numele Domnului. Că acolo s-au așezat scaunele la judecată, scaunele pentru casa lui David. Rugați-vă pentru pacea Ierusalimului și pentru îndestularea celor ce te iubesc pe tine. Să fie pace în întăriturile tale și îndestulare în turnurile tale. Pentru frații mei și pentru vecinii mei, grăiam despre tine pace. Pentru casa Domnului Dumnezeului nostru, am dorit cele bune ție. Psalmul 139. Scoate-mă, Doamne, de la omul cel viclean și de omul nedrept mă izbovește, care gândeau nedreptate în inimă, toată ziua îmi duceau război. Ascuțitau limba lor ca a șarpelui, venind de aspidă sub buzele lor. Păzește-mă, Doamne, de mâna păcătosului, scoate-mă de la oamenii nedrepți care au gândit să împiedice pașii mei. Pusu-mi au cei mândri, cursă mie și funii, curse au întins picioarelor mele, pe cărare mi-au pus pietre de poticneală. Zis-am Domnului, Dumnezeul meu ești Tu, ascultă, Doamne, glasul rugăciunii mele. Doamne, Doamne, auzi puterea mântuirii mele, umbrit ai capul meu în zi de război. Să nu mă dai pe mine, Doamne, din pricina poftei mele, pe mâna păcătosului, viclenita împotriva mea, să nu mă părăsești ca să nu se trufească. Vârful lațului lor, osteneala buzelor lor, să-i acopere pe ei, să cadă peste ei cărbune aprinși, în foc aruncă-i pe ei, în necazuri pe care să nu le poată răbda. Bărbatul limbut nu se va îndrepta pe pământ, pe omul nedrept răutatea îl va duce la pieire. Știu că Domnul va face judecată celui sărac și dreptate celor sărmani, iar drepții vor lăuda numele Tău și vor locui cei drepți în fața Ta. Psalmul 140. Doamne, strigat am către Tine, auzi-mă, ia aminte la glasul rugăciunii mele când strig către Tine, să se îndrepteze rugăciunea mea ca tămâia înaintea Ta, ridicarea mâinilor mele, jertfă de seară. Pune, Doamne, strajă gurii mele și ușă de îngrădire împrejurul buzelor mele, să nu abați inima mea spre cuvinte de vicleșug, ca să-mi dezvinovățesc păcatele mele, iar cu oamenii cei ce fac fără de lege nu mă voi însoți cu aleșii lor. Certa-mă va dreptul cu milă și mă va mustra, iar unde lemnul păcătoșilor să nu ungă capul meu și încă și rugăciunea mea împotriva vrerilor lor. Prăbușească-se de pe stâncă judecătorii lor, auzise vor graiurile mele că s-au îndulcit, ca o brazdă de pământ s-au rupt de pământ,
risipitul sau oasele lor lângă iad. Căci către tine, Doamne, Doamne, ochii mei, spre tine am nădăjduit, să nu iei sufletul meu. Păzește-mă de cursa care mi-au pus mie și de smintelile celor ce fac fără de lege. Cădea vor îmbreaja lor păcătoșii, ferit sunt eu până ce voi trece. Psalmul 127. Fericiți toți cei ce se tem de Domnul, care umblă în căile Lui. Rodul muncii mâinilor tale vei mânca. Ferit ești, fericit ești, bine-ți va fi. Femeia ta ca o vie roditoare în laturile casei tale. Fiii tăi ca niște vlăstare tinere de măslin împrejurul mesei tale. Iată, așa se va binecuvânta omul cel ce se teme de Domnul. Te va binecuvânta Domnul din Sion și vei vedea bunătățile Ierusalimului în toate zilele vieții tale. Și vei vedea pe fiii fiilor tăi pace peste Israel. Psalmul 32. Bucurați-vă drepților! Celor drepți le se cuvine laudă. Lăudați pe Domnul în alăută, în psaltire, cu 10 strune, cântații Lui. Cântații Lui cântare nouă, cântații frumos, cu strigă de bucurie, că drept este cuvântul Domnului și toate lucrurile Lui într-o credință. Iubește milostenia și judecata Domnul, de mila Domnului plin este pământul. Cu cuvântul Domnului cerurile s-au întărit și cu duhul gurii Lui toată puterea lor. Adunata ca într-un burduf apele mării, pusă în visteria dâncurile, să se teamă de Domnul tot pământul și de El să se cutremure toți locuitorii lumii, că El a zis și s-au făcut, El a poruncit și s-au zidit. Domnul risipește sfaturile neamurilor, leapădă gândurile popoarelor și de faimă sfaturile căpetenilor. Iar sfatul Domnului rămâne în veac, gândurile inimii Lui din neam în neam. Fericit este neamul căruia Domnul este Dumnezeul lui, poporul pe care l-a ales de moștenire Lui. Din cer a privit Domnul, văzuta pe toți fiii oamenilor, din locașul său cel gata, privita spre toți cei ce locuiesc pământul. Cel ce a zidit îndeosebi inimile lor, cel ce pricepe toate lucrurile lor, nu se mântuiește împăratul cu o știre multă și uriașul nu se va izbăvi cu mulțimea tăriei lui. Mincinos este calul spre scăpare și cu mulțimea puterii lui nu te va izbăvi. Iată, ochii Domnului spre cei ce se tem de dânsul, spre cei ce nădăjduiesc în mila lui, ca să izbăvească de moarte sufletele lor, ca să-i hrănească pe ei în foamete. Și sufletul nostru așteaptă pe Domnul, ca ajutorul și apărătorul nostru este. Căci în El se va veseli inima noastră și în numele Lui cel Sfânt am nădăjduit. Fie, Doamne, mila Ta spre noi, precum am nădăjduit noi întru Tine.